Exact. Așa. Și el a spus ăla, vă rog frumos să-l plătesc cu brău. Și eu am zis, cum vrei, eram beat. Și m-am pus pe scaun și am adormit. Și o problemă. Și când m-am trezit, atâta așa, aici, aveam părul mare, atâta coamă aveam aici. Aici, numai până aici, aveam coamă mare aici. Eu n-am știut. Am plecat bine, vă mulțumesc. N-ai scol, hai să... Și mergeam pe ăsta. Râdeam. Ajung la... Era reduc, nu era la padea lui cu care aia acolo. Când intră cu nevastă lui, bine, ce? Ia zi, chiar nu unde ești tu. Atâta coamă aveam în cap. Dar cum e la spate, mie în față? Aveai creastă. Creastă de. Și m-am dus repede înapoi la domnule, așa ce nu vezi ca și el, văd unde mă duc el, mă eu nu rămâne așa că ești cel mai brut, că e mort și mort. Frumos de tot.